Dragi frați și surori, ne bucurăm în această dimineață să avem parte și de soarele acesta, chiar dacă, cum s-a spus și anterior, ne-am pus aici între ziduri și aici curentul trage mai tare. Am vrea să mulțumim Domnului pentru timpul acesta binecuvântat și pentru că este o zi deosebită, o zi care este în umbra zile de joi, care a fost o zi de sărbătoare mare a creștinității, ziua înălțării Mântuitorului Domnului Iisus Hristos la cer. Aș vrea să citim același text pe care îl găsim în Scripturi, în Noul Testament, în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 1. Și aș vrea să începem citirea capitolului 1 cu versetul 3 până la versetul 11. Vom citi acest cuvânt în ascultare de plină și apoi am să rog unul dintre dumneavoastră să înalțe o rugăciune înaintea Domnului ca El să glăsuiască și prin acest cuvânt către inimile noastre și Duhul Său cel Sfânt să așterne peste noi o cercetare sfântă ca și peste ucenici odinioară. Iată cuvântul Domnului. După patima Lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-li se deseori timp de 40 de zile și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui, pe care le-a zis el, ați auzit-o de la mine. Căci Ioan a botezat cu apă, dar voi nu după multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Deci, apostolii, pe când erau strânși la oaltă, l-au întrebat: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? El le-a răspuns: Nu este treaba voastră să știți vremurile sau soroacele. Pe acestea Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. După ce a spus aceste lucruri, pe când se uitau ei la el, s-a înălțat la cer și un nor l-a ascuns din ochii lor. Și cum stăteau ei pironiți spre cer, pe când se suia el, iată că li s-au arătat doi bărbați îmbrăcați în alb și au zis: Bărbați galileieni, de ce stați și vă uitați spre cer? Acest Iisus, care s-a înălțat la cer din mijlocul vostru, va veni în același fel cum l-ați văzut mergând la cer. Amin. Să ne proșternem înaintea Domnului rugăciune și unul dintre dumneavoastră să înalțe rugăciune cu voce tare. Mulțumim, Doamne Iisuse, pentru această zi. Doamne, îți mulțumim că ești prezent, Doamne, în mijlocul nostru. Îți mulțumim pentru darul de bunăvoie care s-au adunat. Te rog să le binecuvintezi. Mulțumim, Doamne Iisuse, pentru cuvântul care s-a citit. Te rog să-l binecuvintezi, Doamne, să ne ajuți, Doamne, să ne dai putere și înțelepciune să-l înțelegem, să-l aplicăm în viețile noastre de zi cu zi. Pentru toate fi slăvit în veci de veci. Amin. Amin. Vă rog să vă așezați. Este duminica care precede Joia Înălțării. Și este un eveniment deosebit și o sărbătoare majoră în creștinism. Și chiar dacă înălțarea este pentru mulți o sărbătoare creștină, din punct de vedere al Sfintelor Scripturi, el este un eveniment biblic. Pentru că în centrul sărbătorii este persoana Mântuitorului, a Domnului Iisus Hristos. E adevărat că întruparea, cât și învierea Domnului Iisus, respectiv acum înălțarea, au fost evenimente supranaturale. Venirea în lumea Domnului Iisus a fost dincolo de natural. Învierea Domnului Iisus Hristos a fost din nou în puterea lui Dumnezeu Tatăl, o putere supranaturală. Înălțarea însă Domnului Iisus Hristos este asemenea, este un eveniment supranatural.
Mai este evenimentul întoarcerii Domnului Iisus Hristos. Oare cum va fi acest eveniment? Din nou, va fi supranatural. De aceea, vreau să ne uităm în această dimineață la această temă majoră care cuprinde Scriptura, istoria, viețile noastre și veșnicia. Și am intitulat această temă Înălțarea între natural și supranatural. Este nevoie de puterea credinței să poți să crezi relatările biblice. Nu puțini oameni au îndoieli, sunt sceptici cu privire la crede, la accepta și asemenea eveniment relatat în Scripturi, înălțarea Domnului Iisus Hristos. Noi credem însă că Cuvântul lui Dumnezeu vorbește adevărul și Dumnezeu în puterea sa infinită, supranaturală, l-a ridicat din morți pe Domnul Iisus Hristos, pe Fiul Său. Acum, prin aceeași putere, dincolo de legile fizice și pământești, Dumnezeu i-a dat putere, iar Domnul Iisus Hristos s-a înălțat la ceruri. Înălțarea însă nu este doar o sărbătoare, căci prin ea Dumnezeu ne transmite un mesaj. Care este oare mesajul pe care Dumnezeu l-a transmis generației de atunci, ucenicilor în prima fază și apoi urmașilor care au urmat după ei și până atunci și peste timp și peste secole și veacuri și până la noi? Care este mesajul înălțării Domnului Iisus Hristos și pentru noi? Atunci când ne uităm în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 1, putem să desprindem 3 mesaje pe care înălțarea Domnului Iisus Hristos ne-o prezintă și nouă, ne provoacă și pe noi, așa cum i-a provocat și pe ucenici și pe urmașii ucenicilor. Este mesajul împărăției, mesajul care privește împărăția lui Dumnezeu. Este mesajul împuternicirii. Și apoi, al 3-lea gând este mesajul întoarcerii Domnului Iisus Hristos. În versetul 3 găsim scris în Fapte, capitolul 1, faptul că Domnul Iisus s-a arătat ucenicilor după înviere deseori, arătându-li se timp de 40 de zile și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Mulți și-au pus și ne-am pus întrebarea și noi probabil, de ce după înviere Domnul Iisus a mai zăbovit? De ce nu a plecat la ceruri? Sigur că Scriptura ne aduce câteva răspunsuri și în acest fel. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru că prin acest mod transmis prin Scripturi avem și noi răspunsuri deosebite. De fapt, versetul 3 ne arată că o serie de arătări, în timp de 40 de zile, nimic la întâmplare, n-a fost la întâmplare nici arătările, nici întârzierea până când Domnul Iisus avea să se înalțe, nici timpul de 40 de zile. A fost ca și scop să facă următoarele lucruri în viața ucenicilor. Să-i convingă de învierea Domnului Iisus Hristos. Deoarece Domnul Iisus le vorbea și ucenicilor, le vorbea și mulțimilor, a vorbit și cu oamenii religioși și le-a spus despre învierea sa și le-a spus că lucrul acesta nu-l scoate de la sine așa, dintr-o altă carte interesantă, ci este profețit în lege, în psalmi și în profeți. Iar cei mai mulți n-au crezut lucrul acesta. Dar nici ucenicilor nu le-a fost ușor să creadă lucrul acesta. Fapt pentru care Domnul Iisus avea ca și scop în această serie de arătări să le întărească convingerea învierii. Apoi să le întărească conceptul împărăției. De aceea găsim scris din nou de către Luca, atât în Evanghelia pe care a scris-o, cât și în Faptele Apostolilor, faptul că Domnul Iisus a vorbit timp de 40 de zile lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu a fost și este obiectivul principal al lui Dumnezeu. De aceea Domnul Iisus l-a adus din nou în discuția ucenicilor și tot dialogul în timp de 40 de zile. Domnul Iisus a accentuat frumusețea, realitatea, importanța împărăției lui Dumnezeu. Dar apoi Domnul Iisus le-a făcut și câteva clarificări. Și noi avem nevoie de clarificări și Dumnezeu ne-a lăsat clarificările clare în Scripturi și Duhul lui Dumnezeu ne dă lumină. Ne-am pus și noi întrebări ca și alte generații. Când va veni Domnul Iisus?
da, va veni pe norii cerului, da, va veni la Ierusalim, va veni vizibil, dar noi unde vom fi? Încă există întrebări și încă confuzii, probabil în inima și în mintea noastră. Mă rog din toată inima ca Duhul lui Dumnezeu, prin cuvânt, prin Scripturi, să aducă claritate, lumină și să aducă clarificare în viața noastră. Iată, dar sunt 3 mesaje pentru ucenici atunci, dar și pentru urmași de atunci încolo până la noi. Deci este un mesaj și pentru tine și pentru mine, este și pentru noi. De aceea, în această dimineață vreau să vedem la mesajul dinaintea înălțării, a despărțirii, a plecării Domnului Iisus Hristos la cer. Până nu a ajuns să fie prins în Ghețimani și apoi arestat și apoi răstignit și apoi înălțat pe cruce și apoi coborât de pe cruce, Domnul Iisus a stat de vorbă în Ioan capitolul 14, 15 și 16 cu ucenicii și le-a spus încă de atunci, cu puțin înainte de săptămâna mare, de săptămâna patimilor, că va trebui să plece și se va duce înapoi la Tatăl de unde a venit. Și le spune toate aceste lucruri, iar ucenicii ridică tot felul de întrebări. Găsim lucrurile acestea în Scripturi, în Ioan capitolul 14 până la 16 inclusiv. Aș vrea să ne uităm pentru început, privind de la versetul 3 și apoi la versetul 6, la primul mesaj pe care înălțarea Domnului Iisus Hristos l-a transmis atunci ucenicilor și ni-l transmite și nouă. Este mesajul privitor la împărăția lui Dumnezeu. Mesajul împărăției. Versetul 3 ne spune că Domnul Iisus a stat cu ei de vorbă despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Dacă Domnul Iisus a vorbit cu ucenicii și prin Scripturi ne vorbește și nouă, atunci cu adevărat mesajul împărăției lui Dumnezeu este un mesaj deosebit de important și pentru noi. Versetul 6. Deci apostolii, pe când erau strânși la oaltă, l-au întrebat: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? Nu era un mesaj nou. Mesajul împărăției a fost un mesaj și este un mesaj care este cuprins în Vechiul Testament. Iar Domnul Iisus n-a făcut altceva decât să vorbească cu mulțimile, cu ucenicii și cu oamenii religioși despre conceptele biblice ale Vechiului Testament cu privire la împărăția lui Dumnezeu. Dar poporul Israel a fost limitat în înțelegere și cunoaștere. Și ei s-au știut doar pe ei în centrul împărăției. De aceea ucenicii pun această întrebare: când ai de gând? Acum ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? Dar în contrast cu lucrul acesta, aș vrea să observăm câteva argumente biblice în Noul Testament. Să vedem cum a pus Domnul Iisus problema, despre ce împărăție a vorbit Domnul Iisus. În Marcu, capitolul 1, versetul 14 și 15, este consemnat sunt consemnate cuvintele Domnului Iisus când și-a început lucrarea publică. Și acolo ni se spune că Domnul Iisus a început să vorbească cu mulțimile în public și le-a spus să creadă în Evanghelie și să se pocăiască. Și le-a dat și motivul. Pentru că împărăția lui Dumnezeu este aproape. Deseori găsim în Evanghelie expresia Domnului Iisus vorbind despre împărăție ca împărăția lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și mai puțin împărăția lui Israel. În Matei 11 și cu 12, după ce Ioan Botezătorul este închis, are un moment de cumpănă și își pune întrebarea: oare Iisus este Mesia, Hristosul pe care îl așteptăm să vină? Iar trimișii care vin la Domnul Iisus din partea lui Ioan primesc mesajul acesta: duceți-vă la Ioan și spuneți-i. Ce să-i spuneți? Că împărăția lui Dumnezeu a venit și ea este vizibilă prin semne și minuni. Orbii văd, leproșii sunt curățiți, oamenii sunt eliberați de duhuri, de demoni, săracilor li se prăpădește Evanghelia, ciungii umblă. Toate aceste minuni care s-au văzut și se văd aievia îi transmit lui Ioan. Acestea sunt semnele împărăției lui Dumnezeu. În Matei, capitolul 16, cu 19, Domnul Iisus are un cuvânt deosebit de provocator pentru Petru. Când Petru dă un răspuns plin de
sclipire divină și dumnezeiască la întrebarea provocatoare a Domnului Iisus, El răspunde în dreptul Lui și în dreptul ucenicilor: Tu, Doamne Iisuse, Tu, învățătorule, ești Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. Iar Domnul Iisus îi spune: da, într-adevăr, Petre, iată ce voi face cu tine. Îți voi da cheile împărăției cerurilor. O responsabilitate extraordinar de mare. N-a înțeles-o Petru atunci, dar a înțeles-o după aceea. Frați și surori, prin cuvântul lui Dumnezeu și prin purtarea lui Hristos în inimile noastre, prin Duhul Sfânt, noi avem parte de această responsabilitate. Avem cheile împărăției lui Dumnezeu. Avem o responsabilitate deosebită. Iată de ce în Matei 23, versetul 13, Domnul Iisus îi zdruncină profund pe cărturari și farisei și le spune: voi aveați o responsabilitate fantastică, enormă și veți plăti ca atare. Vai de voi, cărturari și farisei fățarnici, pentru că voi închideți oamenilor împărăția lui Dumnezeu. Nici voi nu intrați în ea și nici pe alții care vor să intre nu-i lăsați. Frați și surori, noi să nu fim ca și cărturari și farisei. Noi să intrăm în împărăția lui Dumnezeu. De fapt, noi am intrat prin recunoașterea păcătoșeniei și nevredniciei noastre și prin recunoașterea lui Hristos ca Fiul al lui Dumnezeu și Domn și Mântuitor personal pentru viețile noastre. Să fim dar o ușă deschisă pentru cei din jurul nostru și să invităm să intre și ei în împărăția lui Dumnezeu. În Matei 26 cu 64, Domnul Iisus este provocat de marele preot în arestare și îl întreabă: ești tu Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, împăratul? Iar Domnul Iisus răspunde: da, sunt. Iar completarea de care face parte aici Domnul Iisus, marelui preot și tuturor celor care l-au auzit, este dură și fantastică și a atârnat greu pe capul lor ulterior. Ba mai mult, spune Domnul Iisus, veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta puterii lui Dumnezeu și venind pe norii cerului. Au respins o asemenea realitate, un asemenea adevăr. Au acceptat și au decis să rămână în întuneric, în afara împărăției lui Dumnezeu. Marcu 12 cu 34, Domnul Iisus îi spune unui fruntaș, unui fariseu, când vine la Domnul Iisus și spune: da, într-adevăr, acesta este adevărul cuvântului lui Dumnezeu, și Domnul Iisus este surprins că iată există și un religios, un om religios care îi se deschide ochii. Iar Domnul Iisus îl încurajează și spune: o, tânăre, tu nu ești departe de împărăția lui Dumnezeu. Nu ești departe, dar încă n-ai intrat. Cred că și astăzi mai avem pe lângă noi oameni care nu sunt departe de împărăția lui Dumnezeu, dar n-au luat încă o decizie ca să intre în ea. De aceea, frați și surori, aș vrea să înțelegeți că și noi, ca și cărturarii, ca și fariseii, avem o responsabilitate imensă să fim o ușă deschisă și să invităm pe cei din jurul nostru să intre în această împărăție. Și ei vor intra când vor vedea ce a produs în viața noastră această împărăție a lui Dumnezeu. În Luca 11 cu 20, Domnul Iisus, după ce a făcut din nou o minune și o vindecare, vin cărturarii, vin farisei și spun: da, tu ai făcut puterea și minunea aceasta cu Belzebul, cu prințul demonilor, a dracilor. Iar Domnul Iisus le replică acum: da, dacă eu scot dracii cu degetul lui Dumnezeu, atunci împărăția lui Dumnezeu a ajuns până la voi. Domnul Iisus, după ce este arestat și stă în fața marelui preot, este trimis la Pilat. Marcu 15 cu 2, ca și în alte versete din Evanghelii, găsim scris că Pilat l-a întrebat pe Domnul Iisus: ești tu împăratul iudeilor? Ești tu împăratul? Atunci dacă ești împărat, înseamnă că ai o împărăție. Domnul Iisus îi replică lui Pilat spunând: da, sunt.
În Ioan 18 cu 36 și 37 găsim o completare pe care nu o găsim în Evanghelia lui Luca, în care Domnul Iisus spune, da, împărăția mea nu este din lumea aceasta. Eu nu sunt de jos. Împărăția mea este de sus. Tare mi-aș fi dorit să-l vedem pe Pilat făcând o față inexplicabilă, neînțelegând despre ce vorbești, ce împărăție de jos, ce împărăție de sus. N-a înțeles. Pentru că Pilat a pus la un moment dat întrebarea, eu nu înțeleg ce cu tine și ce cu toată vrăjmășia aceasta a preoților, a cărturelor, ce le-ai făcut? Ce v-ați supărat așa de tare? Iar Pilat spune în cele din urmă, ce este adevărul? Nici el nu înțeles ce este adevărul. Da, avem un îndemn deosebit în Matei 6 cu 33, în care Domnul Iisus ne spune și nouă, și îți spune și ție și mie, și este o reală provocare în continuare pentru fiecare dintre noi. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Dacă nu facem o prioritate, și n-am făcut întotdeauna o prioritate din împărăția lui Dumnezeu, am greșit și am păcătuit. În loc să mergem drept, am luat-o pe alt drum, pe altă cărare, în altă direcție. Frați și surori, Duhul lui Dumnezeu să ne dea lumina necesară și să pună în inima fiecăruia dintre noi această prioritate și să facem din împărăția lui Dumnezeu o prioritate. Ce frumos ne spune Domnul Iisus în Matei 26, versetul 29, după ce instituie într-o formă anticipativă cina Domnului, pe care și noi o sărbătorim, în care spune Domnul Iisus, nu voi mai bea din acest rod al viței, până îl voi bea cu voi, nou, în împărăția Tatălui meu. Pe farisei îi interesa timpul așezării împărăției lui Dumnezeu. În Luca 17, 20 și 21, ei vin și îl întreabă pe Domnul Iisus, când va veni, când vei veni cu împărăția lui Dumnezeu? Iar Domnul Iisus le spune cu totul altceva. Voi căutați o împărăție vizibilă? Deocamdată împărăția este de natură spirituală. Nu este uite aici sau uite acolo. Și iată că împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru. De aceea avem, privind mesajul împărăției, două realități. Una de pe care deja am și pronunțat-o și am și arătat-o prin suficiente dovezi și argumente biblice, realitatea împărăției. Da, a existat cândva împărăția lui Israel. Aceasta a fost pe vremea lui David și în prima jumătate a domniei lui Solomon, până când Solomon nu s-a depărtat de Dumnezeu și a coborât pe panta care a adus poporul Israel și viața lui la nenorocire. Realitatea împărăției va fi din nou restaurată și este bine pusă în planul lui Dumnezeu. Și prin cuvântul lui Dumnezeu cunoaștem și înțelegem lucrul acesta. Dar a doua realitate este realitatea unui împărat. Și am văzut modul în care și Pilat și ceilalți au crezut și l-au luat pe Domnul Iisus ca fiind împărat, dar l-au luat în batjocură. În cele din urmă, după ce l-au atârnat pe lemnul crucii, au așezat acolo o tablă, o tăbliță pe care au scris în evreiește, în grecește și în limba romană. Acesta este împăratul iudeilor. Dar n-au spus-o ca o convingere, ca o realitate, ci au făcut-o ca o batjocură, ca o umilință la adresa Mântuitorului. Luca 23, Pilat totuși întreabă, dar atunci totuși un împărat ești. Iar Domnul Iisus, da, sunt. Și toți au respins împăratul, respingând și împărăția respectiv. Dar în Apocalipsa 20 ni se prezintă împărăția milenară, în care într-adevăr este un timp pus de Dumnezeu deoparte, special, când va ridica poporul Israel ca fiind cea mai deosebită și unică și primă națiune între națiuni sub soare, abia atunci, sub conducerea Domnului Iisus Hristos, poporul Israel va fi cel dintâi popor din lumea aceasta. Și profețiile ne spun că toate neamurile se vor duce la Ierusalim să se închine lui Dumnezeu și să-L vadă
pe Domnul Iisus Hristos, care va fi atunci vizibil, coborât din nou pe pământ și va domni în Ierusalim. Acum în versetul acesta am văzut 6 că ucenicii sunt interesați de împărăția lui Israel. Iată de ce, într-un contrast, noi astăzi, ca și neamuri, ca și biserică răscumpărată, ne uităm la împărăția lui Israel, dar noi nu suntem împărăția lui Israel. Noi suntem împărăția lui Dumnezeu în Hristos. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru că în bunătatea și în îndurarea Lui n-a conceput un plan al răscumpărării doar cu Israel, ci ne-a inclus și pe noi, păcătoși dintre neamuri, și ne-a adus prin Iisus Hristos în împărăția Lui. Al doilea mesaj este mesajul împuternicirii. Versetul 8 ne spune, Domnul Iisus le spune ucenicilor, ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și îmi veți fi martori. Mandatul dat lui Israel a eșuat în cele din urmă. Ulterior, în Faptele Apostolilor, Apostolul Petru și apoi Apostolul Pavel le adeverește evreilor și din țara lui Israel și de dincolo de țară, din diaspora, unde existau comunități evreiești și sinagogi evreiești, le adeverește faptul că au eșuat în acest mandat pe care Dumnezeu l-a dat poporului Israel. Dar chiar dacă Israel a eșuat în acest plan, Dumnezeu însă nu eșuează niciodată în planurile sale, ci iată că pregătește un nou popor. Și chiar Faptele Apostolilor ne arată că și chiar ucenicii, Petru, Iacov, Ioan și ceilalți, greu au acceptat că această Evanghelie și mântuirea prin Iisus Mântuitorul, Fiul lui Dumnezeu, să fie primită și dată și neamurilor. Dar ei au înțeles în cele din urmă sub luminarea Duhului lui Dumnezeu. Dar, într-adevăr, ucenicii primesc acum o nouă împuternicire. Se face un transfer, un nou mandat. Și acest mandat îl are Biserica lui Hristos. Acest mandat îl ai și tu și eu și noi. Da? Este un privilegiu deosebit. Dar este și o responsabilitate pe măsură ei. De aceea biserica, de-a lungul celor 2000 de ani, de când a fost adusă în ființă, în existență, până astăzi, întotdeauna când nu s-a bizuit pe brațul Domnului și nu s-a ghidat după cuvântul lui Dumnezeu și a luat-o pe cont propriu, a eșuat în acest mandat și biserica. De aceea, frați și surori, noi nu putem funcționa prin propriile noastre puteri. Nu putem funcționa și nu ne putem împlini mandatul prin conceptele noastre, prin ideile noastre, prin practicile noastre, prin creativitatea noastră omenească. Avem nevoie de o însoțire divină și aceasta este însoțirea Duhului lui Dumnezeu. Să-i dăm atenția cuvenită Duhului lui Dumnezeu, care ne luminează și ne conduce prin cuvântul lui Dumnezeu, într-un plan perfect, fără să greșim. Mă rog ca Domnul să ne ajute și pe noi cei de astăzi, să vedem unde deviem, unde greșim și să ne îndreptăm ca să mergem exact în voia lui Dumnezeu. Biserica, nu ca și instituție, ci și ca și organism spiritual, are nevoie de puterea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu a dat această putere. Duhul Sfânt este încă cu noi, este cu biserica, este încă în lumea aceasta. Dar dacă devenim instituție, îl controlăm noi pe el. Dacă însă ne lăsăm conduși de el și umpluți de Duhul lui Dumnezeu, noi devenim ceea ce Dumnezeu a conceput pentru noi, să fim biserica. Nu o instituție, ci un organism spiritual. O, Dumnezeu să ne ajute să înțelegem frumusețea aceasta spirituală și să trăim, să o aplicăm în viețile noastre. Dar ce trebuie să fim? Sau ce trebuie să facem? Multe credem noi că trebuie să fim și să facem. Aici, cuvântul lui Dumnezeu ne spune un singur lucru. Rolul bisericii, rolul credincioșilor, rolul meu și rolul tău, rolul nostru, este să fim martori ai Domnului Iisus Hristos.
este acest rol de comunicator. Dumnezeu ne-a dat cuvântul ca să-l transmitem. Evanghelia este acum în mâinile noastre și vom da și o socoteală. Suntem responsabili de modul în care transmitem Evanghelia în continuare. Dăm slavă lui Dumnezeu că am primit Evanghelia de la înaintașii noștri. Au plătit și ei un preț. Iată-ne că acum suntem și noi testați să plătim un preț. Doar aproximativ 3 luni în care nu ne-am putut vedea. Dar dacă erau 2 ani sau 3 ani, cum era? Iată-ne acum stăm cât de cât în aer liber. Dar într-adevăr poate ne este rece. Curentul de aer trece și îl simțim. Dar dacă era ploaie și nu puteam sta afară, să fim mulțumitori lui Dumnezeu pentru harul pe care îl avem și pentru bunătatea lui Dumnezeu. Și de va fi să se strângă șurubul și să fim testați mai profund și mai puternic, vom rămâne martorii Domnului Iisus Hristos? Vom rămâne tari în credință, în mărturie? Iată de ce, fără Hristos, nu putem să fim martori. Martor este cuvântul românesc din grecescul martureu, care arată mărturisire. Mărturie prin viața ta, prin cuvintele tale și dusă până chiar la martiraj. Ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea putere și nouă, fiindcă n-avem niciunul dintre noi puterea prin noi înșine, să fim martori ai lui Iisus și să fim gata să suferim și să murim. Ucenicii ne arată istoria creștinismului, perioada primară, faptul că ucenicii, și nu doar cei 12, și alții, au fost gata să moară ca moarte de martir și să plătească cu viața lor însuși, cu sângele lor, mărturia pe care au avut-o. Că Iisus Hristos a înviat dintre cei morți, că l-au văzut, au vorbit cu El, l-au simțit, l-au atins aievea și apoi s-a înălțat la ceruri. Iar ei toți au văzut lucrul acesta. Și începând cu Faptele Apostolilor, capitolul 2, începe desfășurarea mărturiei ucenicilor. Și bineînțeles că reacțiile au fost întotdeauna dintre cele mai dure și neplăcute. Domnul să ne întărească, frați și surori, pe toți. Să rămânem bine alipiți de Domnul Iisus Hristos, bine rădăcinați în Hristos și umpluți de puterea Duhului Sfânt. Și voi veți primi o putere când se va pogorî Duhul Sfânt. Avem nevoie de Duhul Sfânt? Este aievea cu noi. Doar să-i dăm voie să ne umple, să ne călăuzească și să fie El conducătorul. Apoi, pe lângă rolul de comunicator, este și rolul comportamental, care ne arată de fapt caracterul. Când ucenicii l-au întâlnit pe Domnul Iisus Hristos după înviere și apoi după înălțare, viața lor s-a schimbat radical. Viața noastră s-a schimbat în momentul în care l-am întâlnit pe Hristos, când i-am simțit glasul, i-am simțit prezența, ne-a cercetat, ne-a vorbit, ni s-a descoperit și viața noastră a început o schimbare și o transformare. Însă este nevoie ca această schimbare și această transformare să se producă în continuare, să se desfășoare în continuare și în viața ta și în viața mea, până într-atât când ne vom pierde propria noastră identitate adamică, păcătoasă și ne vom identifica și ne vom asemăna tot mai mult cu Domnul Iisus Hristos. Da, atunci când ne uităm în Fapte 4:13, ucenicii, cei 12 și ceilalți care aievea mergeau peste tot și vorbeau despre Iisus, despre învierea Lui, despre înălțarea Lui, când au văzut schimbarea din viața lor, s-au uitat la ei și au spus, negreșit, aceștia sunt niște urmași al lui Iisus, al lui Hristos, pentru că au văzut o asemănare în chipul lor, în caracterul lor, în comportamentul lor, în totul tot. Ei au putut să-L vadă în oameni, în ucenici, din nou pe Iisus. Frați și surori, peste toți, în egală măsură, se așterne această mare responsabilitate. Văd cei din jurul tău în tine pe Iisus sau te văd pe tine sau pe mine?
Alexandru Macedon, la un moment dat, a auzit că în efectivul lui de soldați sunt unii care sunt cu probleme de disciplină. Și la un moment dat a venit să facă o revizie de front. Și a găsit pe un soldat beat. Și s-a indignat foarte mult. Și când l-a întrebat, cum te numești? Acesta a spus, Alexandru, domnia voastră. Alexandru Macedon a spus scurt și direct și răspicat, ori schimb numele, ori schimb viața. Ce nume ai tu și eu? Creștini, urmașii lui Hristos. Suntem cu adevărat urmașii lui Hristos? Continuăm să ne pocăim? Doamne, ajută-ne la aceasta. Schimbarea, transformarea vieților ucenicilor a fost o dovadă puternică, o putere a mărturiei lor. Aceasta este și responsabilitatea și datoria fiecăruia dintre noi, și a ta și a mea. Iată de ce ne uităm la poezii, la cântări care au fost inspirate în timp. Și iată o scurtă poezie care ne arată și nouă celor de astăzi conștiența acestei responsabilități și provocarea de a purta această responsabilitate. Tăcere și tristețe. Despărțire. Ucenici cu inimile îndurerate. Te înalți la cer, Iisus, în măreție. Ce vom face fără tine, împărate? Te vei întoarce să ne iei la tine? Suntem orfani în lumea asta rece. Privește câtă jale și suspine. Nu ne lăsa acum când biruit ai ca un rege. Mai este mult când iar vei reveni? Ce-o face fără tine acum? Străin în lume, iar călătorim. Te așteptăm să vii, Iisuse scump. Te înalți la cer, dar iar vei reveni. Ne-ai poruncit în clipa de plecare să nu tânjim, căci tu ne vei uni în dragoste, să fim în lume sare. Eu sunt cu voi, ai spus la despărțire, și în orice greutate voi fi însoțitor. Eu nu vă las, vă dau și o mângâiere, pe Duhul Sfânt în ajutor. Duceți-vă în lumea la întreagă, duceți-vă în lung și în lat și faceți ucenici să creadă. Sunt salvator și viață veșnică v-am dat. Azi te întreb, copile dragă, ce stai așa de parcă nu-l aștepți? Te duci tu azi în lumea largă la cei pierduți, la cei neînțelepți? Vestești la păcătoși cuvântul vieții? Ești plin de râvnă pentru a Domnului lucrare? Sau poate când treceau drumeții, le dai din mână și atâta doar, o salutare. Oprește-te din goana ta o clipă, oprește-te din goana după vânt. Vor trece toate, căci totul o risipă și toate strecătoare pe pământ. Pe lângă mesajul împărăției lui Dumnezeu, apoi mesajul împuternicirii, avem și mesajul întoarcerii. În versetele 9 la 11, Mântuitorul a promis că se va întoarce. Și avem aceste versete pe care le găsim în versetele 9 la 11, când Domnul Iisus promite că se va întoarce, argumentând și dovedind încă o dată prin cei doi mesageri angelici, Aevia ca și în grădina mormântului, în locul unde Domnul Iisus a fost înmormântat și de acolo a înviat. Mesagerii angelici au anunțat vestea învierii. Acum aceiași mesageri angelici vestesc venirea Lui, reîntoarcerea Lui. În Matei 26, cu 64, vedem faptul că Israel a respins pentru ei și pentru generația de-a lor, pentru generația lor, și au pecetluit această respingere a Domnului Iisus Hristos ca împărat și a împărăției lui Dumnezeu. Domnul Iisus a prezis însă, așa cum găsim în versetul
în capitolul 26, versetul 64, că Domnul Iisus a spus da și chiar mai mult, ba chiar mai mult. Veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta măririi în locurile cerești, la dreapta lui Dumnezeu și venind pe norii cerului cu îngerii puterii lui. Aici, privind mesajul întoarcerii, avem actul înălțării sau a ridicării la cer. Înainte să se întâmple acest eveniment descris de Luca în Fapte, capitolul 1, avem cuvintele Domnului Iisus din Ioan, capitolul 14, în dialogul pe care l-a avut în intimitate cu ucenicii, la care deja Domnul Iisus a început chiar din versetul 2, spunând, eu mă duc. Și apoi le spune, și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine. Că acolo unde sunt eu, să fiți și voi. În Ioan 20 cu 17, după ce Domnul Iisus s-a înviat, Maria Magdalena, care are bucuria întâlnirii cu Domnul Iisus în grădină, imediat îl prinde pe Domnul Iisus și probabil l-a prins atât de tare, cu drag, cu dor. Dar Domnul Iisus îi spune Mariei, Marie, nu mă ținea, căci încă nu m-am suit la Tatăl meu și la Tatăl vostru. Încă nu m-am suit. Luca 24, ultimele versete ale Evangheliei Luca, ne arată o prezentare sumară, succintă acestui măreț eveniment. Dar în capitolul 1, de la 3 la 11, ne arată și câteva detalii și un dialog deosebit, pe marginea cărora am desprins astăzi, în această dimineață, mesajul dinaintea plecării, a despărțirii Domnului Iisus de ucenici, privind mesajul împărăției, mesajul împuternicirii și mesajul întoarcerii Domnului Iisus Hristos. Dar, pe lângă actul înălțării, avem și anunțul întoarcerii, a revenirii din cer. Este anunțată cea de-a doua venire încă o dată. Tot pe muntele Măslinilor, de unde Domnul Iisus s-a înălțat la ceruri, de unde ucenicii s-au uitat când Domnul Iisus s-a înălțat și s-a desprins, fără avion, fără rachetă, fără cosmonaut, fără costum, pur și simplu a sfidat toate legile naturale și s-a înălțat la ceruri. De aceea nu ne surprinde că ucenicii încă dau dovadă că sunt așa de umani. Și noi de multe ori dăm dovadă că suntem încă oameni. S-au uitat și deși au văzut, ni se spune în Scriptură că deși unii care l-au văzut pe Domnul Iisus s-au închinat, ni se spune că alții încă s-au îndoit. N-aș vrea ca niciunul dintre noi să nu ne îndoim. Nici de faptul că Iisus s-a înviat dintre cei morți. Să nu avem nicio îndoială că Hristos s-a înălțat la ceruri. Și sub nicio formă să nu avem nicio mică îndoială, nicio picătură de îndoială a faptului că Iisus Hristos se va reîntoarce. Da, într-adevăr, așezarea împărăției lui Dumnezeu va avea loc la un timp bine stabilit de Dumnezeu în planul răscumpărării. Noi însă, privind cea de-a doua venire pe muntele Măslinilor, ea nu are legătură cu noi, ea ține de evrei, de rolul lui Israel în planul răscumpărării. Dar noi, biserica, paranteza dintre secole, avem o altă realitate a întâlnirii noastre cu Domnul Iisus. 1 Tesaloniceni 4, 13 la 18. Mântuitorul va veni într-un mod surprinzător. Va fi o surpriză pentru lumea întreagă. Nu însă va fi o surpriză pentru credincioși și pentru biserică. Hristos va veni, dar nu va fi făcut vizibil, ci va veni doar pe norii cerului, dincolo de norii cerului, în văzduh. Lumea nu-l va vedea. Ce frumos spune Iuda, nu Iscarioteanul, celălalt Iuda din cei 12, în Ioan 14, când a ridicat și el o întrebare și când l-a auzit pe Domnul Iisus vorbind despre planul acesta, l-a întrebat: Doamne, dar cum se face că te vei arăta nouă și nu lumii? Domnul Iisus, pe norii cerului în văzduh, va veni să-și întâlnească biserica, mireasa, și să o ia acasă.
muntele măslinilor, cea care este în partea de est, în fața Ierusalimului, pe care am avut prilejul și eu și fratele Cătălin când am fost, poate și alții dintre noi care am apucat să mergem, să călcăm cu picioarele noastre acel locaș și acel loc și să vedem toată priveliștea aceea. Profețiile însă ne spun că din nou Domnul Iisus va veni pe același loc, pe versantul de est, răsărit, de est a Ierusalimului, pe muntele măslinilor, și acest munte se va cutremura și se va despica în două. Iar Domnul Iisus se va așeza și pe acolo va intra din nou pe poarta de aur în Ierusalim. Există frumusețea acestui mesaj deosebit pe care îl putem să-l medităm, să-l contemplăm, dar mai ales să fim noi înșine martori ai acestor realități, trăind, ca și ucenicii de odinioară, prezența și puterea Domnului Iisus Hristos cel înălțat și înviat, prin Duhul Său cel Sfânt. Domnul să fie în continuare cu fiecare dintre noi, prin Duhul Său cel Sfânt. Și până când ne vom întâlni cu El pe norii cerului, să rămânem credincioși, să fim martorii Lui până la capăt și să continuăm să fim o ușă deschisă pentru ca cei din jurul nostru să intre și ei în împărăția lui Dumnezeu. Amin.